Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vreau să ne jucăm Rainbow Friends. De ce nu? Că n-am mai jucat de mult timp. Ca să știți, eu chiar vă mulțumesc pentru cei 11 abonați. Bine, de fapt 10, dar chiar vă mulțumesc că v-ați abonat. Și dacă vreți să mai fac episoade, să dați like și subscribe, că asta mă motivează ca să fac. Și acum văd că intră lumea, persoanele, copiii, și hai că intrăm. Decât 15 minute sau 16 pot să fac, așa că o să dau cam skip uneori, ca să nu pierdem timp. Și că mi se pare că 16 și vreau să vă arăt și ending-ul. Eu l-am făcut și pe 1 și pe 2. Mă jucăm 1. Wow, deci e un minut de când filmez. Mișto. Hai să dăm skip. Bun, acum trebuie să așteptăm după playeri. Te rog, gata. Așa. O să dau skip după, o să pun videoclipul pe pauză după ce dau oamenii ăștia skip. Ca să, așa, să economisim timp. Da. Bun, am revenit. Da, a durat cel puțin 3 minute până să dea oamenii ăștia. Bun. Acolo se duc ei. Cineva, nu știu. Bun. O să mă duc aici la Purple. Că... Ca să știți, la Purple trebuie să vă urcați pe pietre. De ce cred eu că vine în blue? Bam. Cu Kirin 200. Bove. Uite acolo, tu du-te acolo, du-te. Că eu mă duc, uite. Oh. M-a văzut Gugu Gaga. E puțin prost blue. Da, deci chiar vă mulțumesc pentru cei 11 abonați. Oricum, facem și noi un videoclip de asta. În legătură cu cuprul, am mai pus încă puțin. Așa. Aici am fost. Am mai pus încă 2-3 straturi. Și acum cred că am 1 gram, nu știu cât am. Mi trebuie încă 15, mamă. Urăsc un are de pește. Oh, Doamne, ce m-am speriat, era green, ăla, adică verde, dar să știți că e orb, deci blue nu este, dar ceilalți sunt. Mamă, dar, bă, frate, da, sunt unii care, nu știu, oricum, da. O să facem o serie cu un joc show Roblox. Ăla e blue, da. E prost puțin. Gugu Gaga, vino cu acesta, te mai la buci. Mulțumesc, blue. Oh, mamă, ce doamne caută green aici. Shows are working on plumber. Au făcut primul S ăla. S ăla cel mai tare. Au găsit abia 11. Doamne. Și-au pus că cine acolo? O, blue abia acum. Acolo trecuse. Hai că mă duc aici. Da. N-am ce să vă zic. Chiar vă mulțumesc pentru suporteri. Ce mă enervează e că am skin-ul prea înalt. După videoclipul ăsta cred că o să mi-l fac ceva. Revenim
O să revin când au terminat oamenii ăștia cu spoturile, că nu mai găsesc. Cu mushrooms, cu light bulbs. Oh! Îmi lasă, că nu mai... Că... Cum astea nu erau aici? În fine. Mă duc eu să le mănânc. Da, cred că... Bun, revin după ce le găsesc pe toate. Bun, gata, am revenit. Am mai găsit încă câteva, încă, de nu știu cum se zice. Dacă erau 3, am mai găsit încă 9. O 10. Acolo și acum. Gata, am găsit. Mai avem nevoie încă de 3, da? Mamă, mi-e frică. Am o întrebare, Blue poate să vină pe aici? Hai să mă urc. Deci mai avem nevoie încă 2, nu prea știu. O să revin. Aoleu, o să revin. Bun. Mai găsit. Acum am ajuns aici. Ce mai căută? Acum trebuie să căutăm pisici, nu știu. Ce-o fi? Oh. Hai că l-am luat. Mie puțin frică, recunosc că nu știu ce se întâmplă pe aici. Să nu fie green. Bun, 8 am găsit. Luckies de nu știu cum se zice. Oh! Duci pe fată, mai bine să o ia pe fată decât pe mine. Oh, s-a dat bătut așa de repede, omul. Bun. Hai că vin aici. Cred că e pe aici un Lucky. Uite, fix un Lucky căutam. Haide, bă! Ce-am văzut? Nu pot să cred că nu prea am internet. Să sperăm că nu mă scoate de pe server, că dacă mă scoate, asta e jocule. Trebuie să-i găsească ei, oricum. Bun. Nimic se joacă. Da, nu mai am internet, din păcate. Mi-a dat disconnect. Dacă am asta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe și ne auzim data viitoare. Pa!